Imaginează-ți o Moldova în care copiii noștri au parte de o copilărie fericită alături de părinții lor. O Moldova care nu este părăsită anual de mii de tineri talentați și specialiști valoroși. Imaginează-ți o Moldova în care sunt respectate drepturile la muncă și la educație. Un sistem educațional care să crească specialiști și oameni integri. Liberalizarea regimului de vize și libera circulație. Imaginează-ți o Moldova cu drumuri perfecte care nu îți distrug mașina. Realizarea viselor acasă. Imaginează-ți o Moldova cu acces la resurse energetice, tehnologii și inovații pe care le poate oferi țările din Uniunea Europeană. Doar prin parafarea acordului de asociere la summitul de la Vilnius, Moldova își va deschide porțile pentru noi investiții străine. Este o șansă reală în a atrage oportunități de outsourcing, nu doar în domeniul IT, dar și în proiecte tehnologice precum construcția de centrale, parcuri industriale, stații de prelucrare și uzine. Imaginează-ți o Moldova în care sistemul de învățământ corespunde standardelor europene, în care elevii sunt entuziasmați să vină la lecții pentru a-și îmbogăți cunoștințele, în care profesorii sunt respectați și răsplătiți pentru munca depusă. Eu mi-aș dori ca diplomele moldovenești de licență să fie acceptate în întreaga lume, respectate pentru nivelul cunoștințelor obținute și să poarte aceeași valoare ca diploma obținută la Universitatea Oxford. Imaginează-ți o Moldova care se dezvoltă într-o zonă a libertății, stabilității și justiției. O Moldova care luptă pentru sistemul democratic și libertățile personale. Eu vreau. Eu vreau. Eu vreau. Eu vreau. Noi